Statul român nu a comandat nicio mască de protecție de la firmele românești. Societățile comerciale din industria textilă, certificate să producă măști de protecție, sunt nevoite să le exporte în alte țări. În tot acest timp, statul român cheltuie milioane de euro cumpărând măști neconforme din China. Firmele românești din industria textilă certificate să producă măști de protecție nu au primit nicio comandă de la statul român pentru aceste produse, astfel sunt nevoite să le exporte în țări precum Germania sau Franța. De la declanșarea pandemiei și până în prezent, guvernul a reușit să arunce milioane de euro pe măști neconforme din China în loc să sprijine firmele românești. Ce părere aveți că, deși se fabrică și în România măști, de la începutul pandemiei și până acum nu s-a cumpărat nicio mască produsă în România? Ci aici este numai furtișac și mizerie. Se câștigă din astea externe, din comenzile externe. Păi cine le dă licența să le aducă de afară când noi avem fabrică de măști în România? E unul care stă pitit acolo, zice să trăiți în fiecare zi și își face meseria și ia milioane de lei. Dar la ce să fac afacerile? Șmenările cu banii, cu contracte, ce să mai? Asta e România, da? Ce să facem? Actuala putere guvernamentală acționează împotriva firmelor românești prin tot ceea ce au făcut din noiembrie 2019 și până acum. Guvernele Orban și Cuțu au demonstrat că acționează premeditat împotriva firmelor românești.